de ce, mă? Să-l dăm înapoi. Da, dăm în sus, mă. Da, stai pe el, mă. Apasă-te pe el. Păi degeaba stau, că nu merge, mă. Noi am făcut urcarea, da. Nu cred că ăsta era drumul. Trebuia pe altundeva. Da, bună dimineața, prieteni! Bine ați revenit pe canalul ATV Videovlog. E weekend, după cum știți. E ieșire cu băieții cu ATV-urile. Am început dimineața în forță. Mai precis, colegul Ionuț l-a mâncat tare în freză să urce panta care de obicei a început puternic o coborâre în forță și o urcare mai în forță. Așa am făcut mici modificări la ATV înainte de ieșirea asta. Am schimbat pneurile, am trecut de pe un R12 pe un R14, acum pe perioada iernii. Și am ridicat cu 2 cm garda la sol. Momentan se mișcă bine ATV-ul. Acum să vedem cum se comportă la zăpadă mai mare, având în vedere că ieșirea precedentă am fost la zăpezi mari cu cauciucuri pe 12 cm.
și ATV-ul foarte lăsat și ne-a cam chinuit puțin. Acum o să vedem cum se comportă pneurile astea. Am trecut de la Kenda la ITP, aveam montat de Kenda K299 pe 12 și acum am trecut la ITP Moonlight pe 14. Și înălțat de la sol. Sper să-și facă treaba exact cum trebuie. Să vă pot spune că într-adevăr am făcut o mișcare bună. Acum o să vedem cum se comportă. Și astăzi încercăm să ne bucurăm de iarnă. O să încercăm să ajungem la zăpadă pe un traseu diferit de cel anterior. Am mai încercat să trecem și în vară, dar că erau foarte mulți copaci răsturnați și am fost nevoit să ne întoarcem. Acum probabil s-a mai toaletat puțin zona și este mai ok.
să vedem că am ajuns și la zăpadă. Țin aici pe creastă că e soare, se topește. Fața mea și ATV-ul meu sunt aproape gemeni. Diferența e că unul e R și al meu e cu ABS. Lungă coborârea asta.
șanțuri și înghețat și... Ideea oricare. A urcat un pic băieți așa, just for fun. Hai, trăie!
De acolo? Am făcut urcarea, da. Nu cred că ăsta era drumul. Că trebuia pe altundeva.